Nu vrea să se legitimeze domnul care m-a agresat, nu vrea să se legitimeze. Că suntem în România. Asta e ideea. Dar stai liniștit, prieten, și uite-te în ochii mei, așa, că mă uit în ochii tăi. Gata. Așa, nu mai zic nimic. O aflu. Astăzi aflu cum te cheamă. Da. Și o să te dau în judecată, înțelegi? Lasă-mă, tati. Ai să vezi, prietenașa, ai să-ți plângi în pumn, ți-am spus, pentru ce mi-ai făcut. Că nu ți-am greșit cu nimica. Cât vrei, mă, să-mi dai 10 milioane? Dăm 20 de milioane amendă că n-au o mască, mă, dar nu mă agresezi, ai înțeles? Gata, ajunge. Liniștește. Că nu ți-am greșit cu nimica, mă. Da, uitați ce i-a făcut la mână. Că... Dar stai liniștit. Când am venit eu, doi aici de-abia i-am desfăcut mâna. Da, nu, dar nu țipă. Calmează-te că nu țipă. Nu țipă, asta e ideea. Așa vorbim noi. De la Feldioara suntem mai un pic mai vorbăreți. Nu știu cum a vrut să te zice. Dar unde îl lăsați să plece? Domnul jandar. A, de râs. A, păi pot să plec și eu să vin înapoi mai târziu, nu? Bă, ce chestie. BV08 DRS, ca să știm. Păi nu vreau să mă dau, vreau să legitimeze. Vreau să legitimeze, vă rog frumos. Da, fumez, da, fumez. Nu, dar n-ai voie să pleci. Vrei să, vreau să știu cum te cheamă. Cine, tu mi-ai dreptul să plec? Ia-ți de-mă acolo. Păi nu, vreau să știu cine m-a agresat. Vreau să știu cine m-a agresat. Cum se numește individul? Vă rog. Opa, uite, accident! Opa, a lovit mașina! Opa! Ia uite, a lovit mașina, prietenașul! Bine. Bravo! Cheamă proprietarul din Profi. Ia uite, MCX-ul ți-a lovit mașina. Marele jandar din Hălchiu. Și în jandarmeria de față nu face nimic, a lasă să plece. Deci vă rog, veniți așa. Da. Mulțumesc. Asta e România. Am zis că parcă nu? Nu. Domnul Bogdan. Da. Pune. Vă dau mie aș piciorul. Vă rog, puneți-mă și mă lăsa. Pune-mă. Așa, dă la mine țigara. Dumneavoastră care nu aveți treaba cu voi, vă rog. Puneți-mă mișcare și martor pentru ce? Pentru agresiune. Martor pentru agresiune. Dacă vreți să depuneți plângere, da. Aveți dreptul să depuneți plângere. Da. La poliție, da? Da. Dacă vă considerați... Da, dacă mă consider... Frumoasă întrebare. Da, spuneți mai departe, vă ascult. Dumneavoastră decideți dacă merge să depuneți plângere sau nu. Da? Bineînțeles că da. Deci am adus în vedere faptul că puteți. Am început patrularea de la domiciliu de la. Da, depun plângere, normal. Ok. Logic, astăzi mă duc la... Masca n-a sportat-o. Nu, în interiorul incintei nu. Bun, pentru asta dumneavoastră veți fi sancționat. Sigur că da. Dacă nu portare moștii, iată cu faptul. Cealaltă v-am zis. Puteți depunere plângere. Bineînțeles, da. Da. Corect. Apare înregistrarea angajaților Profi din primul minut, că i-am spus, îmi cer scuze, am venit la mașină și a tăbărut pe mine. Asta bă, individule, păi vă arăt eu, vă arăt filmarea? Chem acum că cunosc tot Profi, vă chem? 50 de telefoane? Nu, că fapt divers, vă spun. Da, corect. Dacă depuneți plângere, da. Dumneavoastră? Da. În termen de 30 de zile. Corect. V-ați liniștit acum? Da, sunt liniștit. Nu sunt liniștit. Vreau să știu cum îl cheamă. Și pe dumneavoastră, cum vă numiți? Vă rog frumos. Cu Deandra Ajutan Cernic. Cum? Cu Deandra Ajutan Cernic. Ok. Domnul Cernic. Ok. De la Jandarmeria Română. Bun. De la Jandarmeria Română. Da. Și domnul, individul care m-a agresat, nu s-a legitimat, a plecat, l-ați lăsat să plece ca să ce, se schimbe? A și lovit mașina și a plecat. A și lovit mașina, bineînțeles, uite, la locul faptei. N-am atribuții. Am înțeles. Deci un agresor, dacă lucrează în Jandarmeria Română, Poliția Română, etc., are voie să plece, să-și facă treburile și după aia poate să vină înapoi. Eu, care n-am purtat mască, tot ea. Nu, eu vorbesc cu telefonul. Vă rog să vorbesc cu telefonul. Nu, că e proprietate personală, sunt în spațiu public și pot să-l țin în mână. Că nu știu, cred că ia vezi, sau dacă nu l-a omul ăla.
Nu, nu, la el. Declin, da? Da, asta vreau să zic. Angajații proprii au filmat-o pentru că se vinde asta. Am văzut, nu întreg, nu-i telefonul meu. Eu eram unul de mână, uite, nu mă crede în bună tăină. Au înregistrat în magazin și până la mașină? Tot nu este filmat, asta trebuie să înțelegeți. 30 de minute, tot. Asta e ideea. Mergem înăuntru, mergem din asta, de fapt, cereți filmarea. Sunteți persoană în domeniu, cereți că aveți drepte și vă arate, că eu mi-am spus, iată, în fiecare mi-am obiectat. Pentru că eram persoană, zic că e vremă, copilă, de treabă. M-a suit în mașina mea, că pornește, eram nervos, vedeam automat și a venit și mă filmt în mână. Nu ești afară, bă, că spate, bă. Era pe că vorbeam cu el. Exact așa, mă, că zic, bă, fii doamnă, zic, bă, fii doamnă, zic, bă, fii doamnă, zic, bă, fii doamnă, zic, bă, arată în buletin, că eu sunt polițai, că jandarm, că spart, că drept. Bă, ești nevoie. Și nu ținea de mână, că arată în buletinul. Și buletinul nu putea să scoată. Dar încă o dată, peste încă un milion de fapte care s-au întâmplat în România, se vede că 90% dintre persoanele ca el sunt praf, tată, deci abuzăm, pentru nimic, n-am purtat mască, bă, dă-mă, câte mă, 10 milioane, dă-mă, amendă, mă. Și era măsa de amendă. Care problemă, am greșit că plătesc. Dar nu mă abuzez, nu mă abuzez, că ești tu cineva, că nu ești nimeni, ești nimic. Tu ești jandarm, eu sunt studios. Mă, suntem oameni, ai înțeles? Asta e ideea. Păi asta e ideea. Cum e, el l-a rănit, auzi? Deci eu am greșit, tată, înțeleg? A plecat. A cui e mașina fratele meu, că a lovit-o jandarmul când a plecat. Nu știu. Asta? Înțeleg. A vecinului. A lovit-o, frate. A vecinului. Da? E bun. Trebuie să-l anunță pe vecinul că marele jandarm a lovit mașina. Și a fost lăsat să plece. Și iată, după ce m-a agresat, și în live, și în filmările voastre și ale mele, a fost lăsat să plece. Păi că are niște treabă și revine. Na, a revenit. Bă, ai greșit, ai intrat fără masă, frumos, amendă și aia e. Sancțiune, dar nu e cazul să ajunge masă de depoare. Eu nu i-am spus. Bă, dă-mi amendă, mă. Dar nu mă agresez, mă, o jumătate de oră, pe bune. Puneți masca, individule. Eu fumez. Unde? Hai să-ți plângi în pumn, îți promit eu. Pentru agresiunea asta ai să muncești pentru mine, mă. Și civil, faci cu faptul. Exact. Putere, nu știu ce exact, faci. Exact. Abuz de legitimație, de ce faci? Deci nu s-a legitimat, ați fost martor că nu s-a legitimat. Da, da, du-te și filmează pe el. Uite-mă aproape, că ești în spațiu public, ai voie. Ce mi-arăți? A treia, ai fugit de la locul 4 de la accident?
Nu e problemă. Filmat, nu e problemă. Filmat, nu e problemă. Nu e problemă. Eu răspund. Ce fac eu răspund? Ce? Nu, vai, de la nervi, mă. Ce l-ai lăsat oprit? Da. Asta-i din Hălchiu? Da, dracu să-l ia. Bună-i ăla. A ieșit din Hălchiu. Nu știu, dar dracu să-l ia. Sau ce era în mașină? Nu știu, n-am văzut. Copil a zis că o duce fetița acasă. Norocul lui fișeam eu că ne-am dat una. Că m-a prins de mână, a sărit peste mine mașina, zic că am vrut să-i dau una. Da, vorbea cu mine, pe mine, cu mine, pe cameră. Și am întrebat, dar cine era de te trage așa? Când am vrut să-i dau o smete, zic, îl rup în cinci, fii rar, mă, s-a drag. Așa, aici?